Doamnelor, domnilor, bună ziua! Începem astăzi seria Interviurile comunității. Interviuri care au ca scop prezentarea în comunitate a celor care aduc în fiecare zi un plus valoare. Așa cum era firesc, începem cu reprezentanta sexului frumos. Alături de mine este astăzi doamna Patricia Bulie, directoarea grădinițelor Maria Natalia din Popeșle-Ordeni. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, mulțumesc pentru oportunitatea de a mă afla în acest studio și pentru a vă vorbi despre activitățile noastre zilnice. Am auzit doar lucruri bune despre grădinițele pe care, hai să spunem, le patronați. Cum a început această poveste? Povestea noastră a început în urmă cu aproximativ 10 ani, atunci când pe harta orașului Popeșle-Ordeni am așezat cu timiditate, dar multă dorință, prima unitate de învățământ, grădinița Maria Natalia. În decursul celor 10 ani am avut plăcerea de a școlariza un număr de aproximativ 700 de copii. Ați avut ceva copii? Da. Ceea ce a fost o incursiune și un parcurs firesc al activității pe care îl desfășurăm noi, pornind de la copilași de aproximativ un an, cu vârste cuprinse între 1 an și 2 ani, până la momentul în care ei au trecut la etapa de școlari, având activități și de after school. Practic, de la un vis ați reușit să puneți în aplicare o adevărată creșă pentru cei care abia își încep viața. Spuneți-ne, nu știu, dacă eu aș vrea să-mi fac mâine o grădiniță, da? Sunt absolvent de drept, aș vrea să-mi fac o grădiniță. Pot să fac acest lucru? Eu am putut. S-a punctat foarte bine. Eu sunt absolventă a facultății de drept, masterandă în dreptul afacerilor și am simțit nevoia intrinsecă ca în afară de a fi un manager al unei instituții de învățământ, în afară de a fi un reprezentant al persoanei juridice fondatoare, să dețin și atestări care să-mi permită să-mi exprim un punct de vedere în ceea ce privește activitatea educațională. În acest sens am simțit nevoia de a urma cursurile Universității de Științe ale Educației cu specializarea pedagogia învățământului primar și preșcolar, având astfel o calificare de învățător și educator. Dincolo de acest lucru am reușit să iau și acel definitivat în învățământ, care reprezintă cumva o atestare a înaltelor performanțe în domeniul educațional și încerc ca tot acest know-how să-l transmit mai departe și întregului meu personal. Profesați? Nu mai dețin timpul necesar pentru a fi la grupă, în schimb sunt cumva omul behind the scenes care acordă tot suportul și toată baza materială de care cadrele mele au nevoie. Știm cu toții că atunci când vrei să, începând de la o firmă, începând de la un abator sau o grădiniță sau din orice, atunci când e vorba de birocrație, ne batem în adevăratul sens al cuvântului cu acte, cu hârtii, cu acreditări. Sunteți acreditați? Adică știu că există o discuție între învățământul acreditat și aceste centre de... Așa zisele centre educaționale, da? Chiar sunt bucuroasă că am atins acest aspect, întrucât observ că există lacune în ceea ce privește trasarea unor diferențe clare între unitățile de învățământ private acreditate de Ministerul Educației Naționale și toate celelalte forme de învățământ, să-i spunem forme de învățământ, care funcționează sub denumirile de centre educaționale, locuri de joacă pentru copii sau orice altă formă de învățământ care nu poartă sau uneori chiar poartă și titulatura de grădiniță, fără însă a fi autorizați ca și o grădiniță. Într-adevăr, birocrația apare și în domeniul educațional, întrucât pornim de la o persoană juridică fondatoare și după ce realizăm toate demersurile și după ce ne încadrăm la cerințele, la rigorile legislației
Ministeriei din domeniul educației naționale, am accesat autorizarea provizorie, după care, în urma celor 3 ani, parcurgându-se grupa mică, integral, mijlocie și mare, după cei 3 ani în care am avut toate aceste grupe pe care le-am școlarizat, am reușit să obținem acreditarea Ministerului Educației Naționale. De ce este importantă această acreditare? Nu este vorba numai de, un ordin al ministrului scriptic, ci mai degrabă în spatele acreditării stă o certitudine pe care părinții o au în legătură cu calificarea cadrelor didactice, calitatea procesului educațional, menținerea la nivel. Degeaba atingi un nivel educațional în scopul obținerii unei acreditări dacă nu continui în permanență să menții acel nivel educațional. Ori asta face Ministerul Educației. Din 5 în 5 ani, ARACIP, care este Agenția pentru Asigurarea Calității în Învățământul Preuniversitar, vine la toate unitățile de învățământ, fie că sunt ele grădinițe sau că vorbim de școală primară sau că vorbim de liceu sau chiar și universități, atunci când vorbim despre post-universitar, vine și verifică dacă sunt întrunite în continuare acele standarde pentru care ai fost acreditat. Ori niciodată garda nu trebuie lăsată jos, ci trebuie să aduci un improvement cu fiecare unitate pe care o deschizi și în fiecare an școlar. Știu că urmează, dacă tot ați zis de unități deschise, urmează să mai deschideți încă o grădiniță, tot aici în Popeș de Orde. Da, deci bazele primei unități de învățământ au fost puse în urmă cu aproximativ 10 ani, în momentul în care am adus-o în echipa mea pe profesor de limba și literatura română, Oana Rotaru. Ea este și în momentul de față directorul educațional al sediului grădiniței Maria Natalia, după care sediul 2, Ingrid's Club, a venit cumva ca o necesitate de a aduce într-o altă zonă pentru a popula o zonă nouă a Popeștiului cu o unitate de învățământ acreditată și atunci a apărut conceptul Ingrid's Club, da, care este de fapt tot grădinița cu program prelungit Maria Natalia, iar cel de-al treilea sediu care urmează să fie inaugurat acum în prima săptămână din luna noiembrie, vine într-adevăr cu un plus de bază materială ultra-performantă, cum este și firesc, dar vine cu mai mult de atât, vine cu un nou concept. Încercăm să punem bazele primei unități de învățământ de tip grădiniță, care va merge pe o curiculă simultan românească, dar și cu influențe britanice. Voi avea în echipa mea un cadru didactic calificat în acest sens, care ne va ajuta să creăm o altă ordine în sistemul nostru educațional. Vă văd că vorbiți cu atât de multă pasiune și cu atât de multă plăcere despre ceea ce faceți. Sunt sigur că puneți tot sufletul acolo. Vă văd cât de la curent sunteți cu toate aceste informații. Care este tendința pe care dumneavoastră sau standardul la care dumneavoastră vreți să tindeți în grădinițele pe care se pare că odată la 2 ani deschideți o grădiniță, da? Ce vreți să schimbați practic? Care este tendința pe care o urmăriți? Am pornit de la conceptul, de la sloganul nostru inițial, era ne jucăm, învățăm, creștem împreună. Ei bine, ne-am jucat, am învățat an de an, uite că am ajuns să și creștem, iar de acum începem să ne dezvoltăm cu adevărat. Ce înseamnă această dezvoltare cu adevărat? O grădiniță privată dispune de mai multe pârghii pentru a putea, ca în afara curiculumului național, să putem să desfășurăm și activități care să-i fascineze cu adevărat pe copii. Ce înseamnă asta? Avem o extindere pe scară largă, atât la nivel internațional, chiar în momentul de față desfășurăm o activitate de internship împreună cu cei de la IESEC. Sunt o organizație de internship care favorizează schimbul de experiență între cadrele didactice din diverse țări, din diverse colțuri ale lumii și cadrele noastre didactice din România. Am avut-o de 3 săptămâni alături de noi pe Natalia Pulcinelli, este o fată de origine braziliană, care ne-a fost în permanență alături de care am mers și în studiouri de televiziune pentru a prezenta proiectul nostru. Copiii au fost realmente încântați, au avut șansa de a vedea cum s-ar desfășura o zi din viața lor într-o grădiniță din Brazilia, ceea ce nu este un lucru mic, este un lucru mare. Și în acest sens avem deja coordonatele pentru următorul internship la nivel internațional, urmând să primim în echipa noastră reprezentanți din Turcia. La pasiunea cu care vorbiți, îmi dau seama că
tot ceea ce faceți, pentru că de asta sunteți în acest podcast și de asta v-am invitat, aduceți un plus valoare comunității. Aș dori în același timp să mă duc și spre un domeniu sau spre un subiect oarecum mai delicat și aici vine vorba de personal. Știu că în România în care trăim, personalul este din ce în ce mai greu de găsit și atunci când vine vorba de copii și de atenția pe care trebuie să o acordăm copiilor, este nevoie de personal calificat. Găsiți. Întrebarea pe care o primesc de fiecare dată când relatez cu ce mă ocup este aceea: este greu să lucrez cu copiii, nu? Și eu le răspund: este foarte frumos să lucrez cu copii. Da, deci, nu vorbim despre nu răspund greul. dacă este greu sau nu, ci le spun că este foarte frumos. Ori încerc să mă înconjor de persoane care iubesc să lucreze cu copiii și în legătură cu acest lucru pot să ateste acei zeci de părinți care în prezent sunt alături de noi în demersul educațional și spun alături de noi pentru că nu sunt niște subiecți contractuali. Părinții nu sunt subiecții noștri contractuali, nu sunt beneficiarii indirecți ai unor contracte de prestări servicii, sunt partenerii noștri de nădejde în procesul educațional. Încercăm să-i responsabilizăm zi de zi în a contribui efectiv din punct de vedere material, de a aduce frunze atunci când ies în parc, de a ne aduce castane, de a ne duce materiale didactice pe care împreună cu copiii și cu cadrele din care reușim să obținem adevărate opere de artă. Poate o să reușim să prezentăm și câteva imagini din incinta. Cu siguranță o să vorbim cu colegii mei care o să facă montajul, să ne dați niște imagini. Și, într-adevăr, personalul este calificat, există cumva situații de neconcordanță, personalul hipercalificat care nu are experiență didactică atât pe cât ar trebui, pentru că valurile vieții ne duc dintr-un colț în altul. Poate noi am terminat facultatea de științe ale educației, dar am avut situații în viață care ne-au determinat să ne îndreptăm spre alte domenii de activitate și după aceea iubirea de copii și pentru copii ne face să ne întoarcem și atunci nu avem o experiență la clasă atât de îndelungată, dar avem acele diplome. Iar cei care nu au acele diplome au în schimb experiența cu copiii și iubirea de a lucra cu copii și încercăm să susținem personalul inclusiv în ceea ce privește calificarea. Cei care nu sunt calificați vor fi calificați cu sprijinul și cu ajutorul nostru și vom merge împreună mulți ani de acum înainte. Avem cadre didactice care lucrează chiar de la începuturi. Și nu e vorba de un cadru didactic, este vorba de 3. Înseamnă că s-a întemeiat și o familie deja. Da. Și cred că se transpune asta în tot ceea ce facem zi cu zi. Vă doresc să vă meargă bine. Să vorbim și să ne întâlnim și peste un an, după ce deschideți și a 3-a grădiniță, să-mi povestiți cu aceeași plăcere și cu aceeași pasiune despre ceea ce vă place dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată pentru această oportunitate și cu siguranță că subiectele sunt infinite. Mulțumesc tare mult! Zi bună! Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Să ne revedem cu bine!